utilizate în special la însoțirea coloanelor oficiale românești și străine, iar autospor de dotarea este folosită la misiuni de patrulare și de intervenție rapidă pe autostrăzi. Urmează două MCV-uri marca Logan. Defilează acum efective ale Serviciului Independent pentru Intervenții și Acțiuni Speciale SIAS, principala formațiune de intervenție a Poliției Române. Aceștia folosesc autospeciale de intervenție Mercedes Vito și Sprinter, dotate cu echipament de protecție balistă și echipamente speciale de executare a misiunilor specifice. Atribuțiile SIAS sunt centrate pe rezolvarea situațiilor de criză ce necesită intervenția prin metode și proceduri specifice pentru capturarea sau neutralizarea infractorilor foarte periculoși sau înarmați cu arme de foc, eliberarea ostaticilor, a persoanelor răpite sau sechestrate. Autolaboratoarele criminalistice sunt destinate cercetării la fața locului și sunt dotate cu tehnică foto-video digitală, plus și echipamente criminalistice necesare descoperirii tuturor categoriilor de urme și probe. Blocul de defilare al Poliției Române este închis de autospeciale de patrulare Dacia, Logan, Sandero, Docker și Duster. Activitatea Poliției de Ordine Publică este destinată menținerii ordinii și liniștii publice, prevenirii și combaterii infracționalității. Ei sunt polițiștii care asigură cu operativitate intervenția la evenimentele semnalate și care, prin prezența lor în zonele aglomerate, contribuie la creșterea gradului de siguranță al cetățeanului. Parada tehnică auto a Jandarmeriei Române este deschisă de motociclete, mijloace de transport rapide și fiabile, cu o mare mobilitate în trafic necesară îndeplinirii misiunilor în timp operativ. Autoturismele sunt folosite pe timpul misiunilor de luptă, desfășurate atât independent cât și în cooperare cu celelalte structuri ale Ministerului Administrației și Internelor. Autoturismele cu tracțiune integrală permit deplasarea cu operativitate a efectivelor atât în zone urbane cât și în teren greu accesibil, asigurând transportul și protecția luptătorilor. Autospecialele sunt ideale pentru îndeplinirea misiunilor de intervenție antiteroristă, având deschidere pe ambele părți pentru angajarea eficientă a obiectivului. Autospeciala blindată pentru intervenție Senker este folosită atât în executarea misiunilor antiteroriste cât și în cele internaționale, deoarece asigură un nivel ridicat de protecție balistică antiglonț, dar și împotriva minelor sau dispozitivelor explozive improvizate. Poliția de Frontieră Română, structură a Ministerului Administrației și Internelor, cu atribuții în supravegherea și controlului trecerii frontierei de stat, participă la această paradă cu ATV-uri, ce facilitează accesul în zonele înguste, greu accesibile de pe frontieră, autospeciale pentru munca operativă de oraș, Volkswagen Passat variant, destinate patrulării și intervenției în zonele de pe frontieră, autospeciale de patrulare Iveco masiv pentru intervenția în locurile greu accesibile, autospeciale de supraveghere pe principiul termoviziunii, Land Rover Discovery 4, ce oferă informații video în timp real atât ziua cât și noaptea, inclusiv despre poziția proprie și localizarea exactă a elementelor infracționale. Embarcațiunea tip Harpoon 550 Open, care este utilizată pentru misiuni de intervenție în zone greu accesibile din delta Dunării, lacul Stânca Costești și râul Prut. De pe embarcațiunea de tip Arbor 215 vă prezint